Pula mea, suntem niște sacrificați în bă. Bă, ce față? Oh, ce-mi pula? Aici, nu. Niște sacrificați. E numele aceea artei. Asta-mi bă, pula de. De fapt, o iubesc. Ce pula mea fac? Să-mi bă, pula. Of, doamne. Trebuie să o protejez în bă, pula, să nu o de fapt, în marea posibilitate să ajungă pe drumul ăsta, apeli pula. Cum am fost și eu, cum am fost și tata. Băga mea și pula. Mă fut. Nu vreau asta pentru fata mea. Fata, e sacrificiu, e ardere. E băga mea și pula măta. Că eu pot să fac asta, că o iubim pe măta, dar tu nu poți. Băga mea. Arta cere sacrificiu. Băga mea și pula chiar așa. E într-adevăr. Și nici măcar nu știi. Îți vinzi viața, îți vinzi tot sufletul. Crezi până la urmă că e ceva luciferian. Nu e. Nu e nici Dumnezeu, pula mea. Ajungi la niște limite care le spargi. Da, pula mea, băga mea și pula. Ajungi la o limită că de fapt nu mai înțeles nimic. Nu mai înțeles nimic. Atât. Atât zic. Stai, pula mea, știu ce pula mea asta. Eu pula. Atât. Atât. Și eu înțeleg pe măta, îmi bag pula. Când vrea să te ridic în brațe, bă, las-o, că e prea mică. Dar m-a lăsat. Am ridicat în brațe, am zburat împreună. Eu ți-am dat șansa atât. Ți-am dat o minciună. Spătind de Adriana. Ce drumul zicea, băi, ce pula mea faci ăsta, fătul în gură. Ce faci? Dementă pula mea. O duce din... Să-mi disperat, să-mi bag pula. Dă-vă-n pula mea. Mă fac să nebunii pulii și mă piși pe tot. Draga mea. Fata mea, mamă, să-mi bag pula. Caz blipul la nebunii pulii. Fosta mea să fie disperată dacă nu vă fute ea, vă fut eu. Eu știu sigur că asta când dau un telefon, băi, am bălit pula. Ce s-a întâmplat? Am bălit pula. Trebuie tăiate puli. Ce nașpa? O să le tăie. Băga mea și pula. Nașpa. Băga mea și pula. Pasă, mă, dragă.
mă programez. Ah, ah. Eu acum chiar nu mă prefac. Pot să zic să văd. Ba, mă dă tempo, man.